Salutare tuturor! Nu știu cât îl va ține pe Donald Trump atitudinea de altfel justă de sancționare a Rusiei, dar știu că dacă îl va ține măcar 6 luni, Putin se va cere singur la negocieri în primăvară. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: cel puțin 250 de ruși se află în Pokrovsk, trupele ucrainene se deplasează cu 10-15 km spre pozițiile lor. Keir Starmer, premierul Marii Britanii, spune că Marea Britanie va accelera eforturile de a furniza Ucrainei 5.000 de rachete de apărare aeriană. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, a declarat că Putin rămâne fără bani, trupe și idei. Explozie de proporții la fabrica rusească Plastmast, la 1800 de kilometri de Ucraina. Facilități ale producției rusești sunt distruse. Rușii s-au predat în grupuri, trupele de asalt ucrainene i-au alungat pe invadatori din Toretsk înspre direcția Lman. Kyiv Independent ne prezintă două știri tragice din Ucraina, cel puțin un mort și 10 răniți într-un atac cu rachete balistice rusești asupra Kievului. Rusia și-a modernizat bombele cu ghidare, care sunt deja devastatoare. Cel puțin 250 de ruși se află în Pokrovsk, trupele ucrainene se deplasează cu 10-15 km către pozițiile acestora. Vedeți în această imagine harta unde sunt rușii. În Pokrovsk sunt cel puțin 250 de ocupanți, aceștia trag cu arme ușoare și în soldații ucraineni aflați pe pozițiile lor, inclusiv în operatorii de drone. Logistica în oraș este controlată complet de către drone, iar soldații ucraineni parcurg pe jos 10-15 km până la pozițiile lor. Situația este mai mult decât critică, deci în direcția Pokrovsk. Ofițeri din două brigăzi care lucrează de mult timp în Pokrovsk și Mârnograd, într-o conversație cu ziariștii de la Ukrainska Pravda, spun că după epurarea din iulie, rușii au reintrat în Pokrovsk. Acest lucru s-a întâmplat pe la mijlocul lunii august. De atunci, ocupanții ruși au format mai multe puncte de acumulare în oraș și în jurul acestuia, de unde se deplasează mai departe în zona căii ferate între Pokrovsk și Grișin, precum și de-a lungul liniei Dachnenskoe-Novopavlivka-Gnatova. Aceste grupuri de ocupanți sunt cele care trag în soldații ucraineni din direcția Pokrovsk. După sursele Ukrainska Pravda, una dintre brigăzile care apără orașul au confirmat împușcarea operatorilor de drone ucrainene de către ruși și angajarea artileriei și a mitralierelor antitank într-un schimb de focuri în interiorul orașului. Trupele ucrainene au încă poziții la sud de Pokrovsk, dar comunicarea cu acestea este minimă. Unele dintre aceste poziții sunt situate între pozițiile inamice. Unele poziții, după cum se știe, sunt de fapt false, adică apar pe hărți, dar sunt ocupate fie de soldați răniți, fie pur și simplu de absența completă a trupelor. Apărătorii ucraineni au o lipsă critică de infanterie. Infanteria este practic izolată de comandă, îi putem auzi la radio, încercăm să lansăm apă, să transportăm apă, oamenii sunt pe poziții timp de 2 luni jumate, 3 luni. Pentru brigada noastră este mult timp, pentru că am încercat întotdeauna să ne rotim. În Pokrovsk, din câte știu, sunt 250 de pirați, de ruși. De fapt, cred că numărul este mai mare, chiar mai mare. Se luptă practic pe fiecare stradă, avem 200 și 300 probabil de răniți zilnic. Nu putem evacua răniții pentru că inamicul este deja în unele dintre debarcări. În mod miraculos am reușit să evacuăm 2 infanteriști în această dimineață care ajunseseră la periferia orașului Pokrovsk, dar apoi a sosit drona și amândoi erau deja grav răniți. A fost nevoie de 6 oameni pentru a-l căra pe ultimul din cei 200, care cântărea 110 kg, 4 dintre ei și-au rupt spatele.
tragico-comic. Cea mai mare problemă este dificultatea logistică. O parte din drum poate fi parcursă cu mașina, dar apoi este o plimbare de pe jos de 10-15 km. Bun, hai să vedem și imagini cu acești soldați bravi ucraineni. Da, vedeți și în Pokrovsk. Din păcate, lucrurile nu arată foarte bine pentru ucraineni. Sunt vești proaste pentru Ucraina. Eu sper ca ucrainenii din această zonă, din această direcție, să nu cadă în încercuirea rusească. Bun. Este un articol mai amplu. Vă las și link în comentarii pentru a-l parcurge integral. Keir Starmer, premierul Marii Britanii, spune că Marea Britanie va accelera eforturile de a furniza Ucrainei 5.000 de rachete de apărare antiaeriană. Starmer, după întâlnirea cu coaliției celor hotărâți, coaliția voinței de la Londra, spune: consolidăm apărarea aeriană a Ucrainei pentru a-i proteja pe civilii și infrastructura energetică ucraineană. Astăzi anunț că accelerăm programul nostru de a furniza Ucrainei peste 5.000 de rachete ușoare multirol. El a spus că programul a creat sute de locuri de muncă în Belfast și că lucrează la producerea a încă 140 de rachete pentru a ajuta Ucraina să treacă peste iarna grea. În urma întâlnirii, Starmer a declarat că o coaliție a voinței s-a angajat să ia măsuri suplimentare până la sfârșitul anului pentru a elimina petrolul și gazele rusești de pe piața globală. Starmer a spus că SUA au acționat decisiv prin sancțiunile lor și a cerut altor state să ia măsuri similare. De asemenea, el speră la progrese în ceea ce privește activele suverane ale Rusiei și eliberarea de miliarde de euro care vor ajuta finanțarea apărării Ucrainei. În plus, premierul britanic a cerut o presiune militară sporită asupra lui Putin din cauza furnizării continue de arme cu rază lungă de acțiune către Ucraina. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, a declarat că Putin rămâne fără bani, trupe și idei. De asemenea, și Zelensky a declarat că sancțiunile, contrar declarațiilor lui Putin, sancțiunile americane și europene asupra petrolului rusesc, asupra Rusiei, îi sapă foarte mult regimul criminal de la Kremlin. Mark Rutte a declarat că Putin rămâne fără resurse pentru a continua războiul împotriva Ucrainei. Potrivit acestuia, situația de pe front demonstrează ineficacitatea strategică a Rusiei și prețul enorm pe care îl plătește pentru progrese minore. În Ucraina, Putin nu face aproape niciun progres pe câmpul de luptă, iar acolo unde există succese minore, acestea vin cu un cost uriaș. Sute de mii de ruși mor din cauza agresiunii fără sens a lui Putin. Adevărul este că Putin rămâne fără bani, trupe și idei. Rutte a menționat că a venit momentul să se intensifice presiunea asupra Rusiei pentru a realiza o pace justă. În acest context, secretarul general al NATO a salutat recentele anunțuri ale aliaților europeni și ale Canadei privind ajutorul militar suplimentar acordat Ucrainei, precum și aprobarea celui de-al 19-lea pachet de sancțiuni europene. Explozie la fabrica rusească Plastmas, la 1800 de kilometri de Ucraina, facilități de producție distruse. Fotografii cu urmările exploziei la această fabrică au apărut online. Imaginile publicate de canalul Telegram Supernova Plus arată că instalația de producție a fost complet distrusă. Resturi împrăștiate de muniție și detonatoare pot fi văzute în apropierea epicentrului exploziei. Ia să vedem, iată, ca o reamintire, explozia de la centrală a avut loc în seara zilei de 22 octombrie în Kopeisk, o suburbie a orașului Chelyabinsk. Cauza exactă a exploziei de la centrală este încă necunoscută, dar regiunea a fost declarată o alertă de raid aerian după incident. Deci foarte probabil a fost atacată această fabrică cu drone ucrainene. Uzina este situată la aproximativ 1800 de kilometri de granița cu Ucraina. Există 12 decese cunoscute, 10 persoane dispărute, 7 angajați răniți, camerele de chat locale, camerele de pe online-ul local, raportează că numărul victimelor ar putea fi semnificativ mai mare.
Conform datelor de la Serviciul de Informație al Apărării din Ucraina, fabrica Plastmas este specializată în producția, repararea și eliminarea muniției pentru artileria de câmp navală, antiaeriană și de tancuri. Întreprinderea produce de asemenea obuze de mortiere de 82 și 120 de mm, obuze explozive și cumulative de 100 de mm, obuze de 125 și 152 de mm pentru lansatoare, tunuri antitank, obuziere autopropulsate, precum și rachete neghidate S-8 pentru aeronave. Fabrica face parte din holdingul NPK Tecmaș, administrat de către Tehnodinamica JSC, o filială a corporației de stat Rostec. Da, în noaptea de 23, de joi 22 spre 23 octombrie, o serie de explozii s-au auzit în Reazan, Rusia. Locuitorii au raportat un atac cu drone. Martorii susțin că au auzit aproximativ 10 explozii și au văzut tot felul de flame, tot felul de lumini pe cer. După aceea, un incendiu a izbucnit în zona rafinăriei de petrol. Deci și rafinăria din Reazan a fost lovită de dronele ucrainene. Rușii s-au predat în grupuri, trupele de asalt ucrainene i-au alungat pe ruși din Toretsk. Și îi vedem aici înșirați în această imagine. Trupele ucrainene au efectuat un atac reușit și au alungat pe ruși din importanta așezare Toretsk în direcția Liman. Regimentul 425, separat de asalt Scala, a raportat că steagul ucrainean fusese deja ridicat deasupra satului. Înainte de a începe asaltul, armata ucraineană a împărțit satul în mai multe sectoare, stabilind care clădiri erau ocupate de ruși și care trebuiau demolate. Și avem aici imagini de la acest lucru. Este un film destul de lung cu acești bravi eroi. O să vă las link în comentarii pentru cei care aveți timp să-l parcurgeți, care povestesc cum au eliberat ei această localitate de ruși. Planul operațiunii a presupus presiuni precise și o muncă coordonată a grupurilor de asalt care au avansat pas cu pas. Invadatorii erau ascunși în sat cu muniție minimă, stăteau în subsoluri, fără apă sau mâncare, a raportat regimentul Scala. După ce au recunoscut pozițiile inamice, trupele de asalt ucrainene au eliberat metodic teritoriul casă cu casă, eliminând inamicul sau forțându-l să se predea, așa cum se poate observa în această imagine. Trecem la ziua 1340 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut în Ucraina 910 militari, 4 tancuri, un vehicul blindat de luptă, 15 piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare 359 de drone rusești. Iată o știre destul de tristă, cel puțin un mort și deja s-au făcut între timp ce am încărcat eu materialul, s-au făcut deja 2 morți și 9 răniți, pentru că unul dintre cei 10 răniți a decedat în atacul cu rachete balistice rusești de azi noapte deasupra Kievului. Rusia a lansat un atac asupra Kievului noaptea de 24 spre 25 octombrie, vizând din nou capitala Ucrainei cu rachete balistice. Explozii s-au auzit la Kiev cu puțin înainte de ora 4 dimineața, ora locală, potrivit reporterilor Kyiv Independent aflați la fața locului. Cel puțin 2 persoane au fost ucise și 9 rănite în atac, potrivit lui Timur Tachenko, șeful administrației militare a orașului Kiev. Acesta a spus că una dintre victimele menționate inițial printre răniți a murit ulterior la spital. Atacul a avut loc la câteva zile după cel mai recent atac la scară largă a Rusiei asupra orașelor ucrainene în noaptea de 21 spre 22 octombrie. Atacul cu rachete și drone asupra infrastructurii energetice din Ucraina a ucis 6 persoane și a rănit cel puțin 44. Deci acestea sunt dovezi clare că rușii continuă și au continuat și această săptămână atacurile teroriste împotriva și crimele de război împotriva Ucrainei și a populației ucrainene.
Mai avem o știre interesantă și din păcate este o știre tot proastă. Rusia și-a modernizat bombele cu ghidare, bombele cu planare, deja devastatoare. E un articol din care spicuim puțin și vă las link în comentarii. Rusia a început să folosească bombele cu planare, cu rază lungă de acțiune, cunoscute sub numele de CAB, pentru a lovi zonele rezidențiale din spatele liniei frontului. În ultima săptămână, Moscova a vizat pentru prima dată orașele Nikolaiv, Poltava și Lozova din regiunea Harkiv cu aceste arme. Lozova, situată la 150 de km, 93 de mile de linia frontului, a fost lovită cu o bombă de acest tip UMPB-5R pe 18 octombrie, care a lovit un cartier rezidențial, rănind 5 civili și distrugând mai multe locuințe. Pe 24 octombrie, se pare că Odessa a fost atacată pentru prima dată de forțele armate ale orașului. Atacurile marchează o schimbare îngrijorătoare. Rusia folosește acum încă un tip de armă cu rază lungă de acțiune capabilă să ajungă în orașele aflate în spatele frontului ucrainean și să depășească limitele a ceea ce era considerat anterior zone mai sigure pentru civili și infrastructură. Și vă las link în comentarii. Este o analiză foarte interesantă a jurnaliștilor de la Kyiv Independent, care explică de ce aceste arme sunt și mai greu de detectat și mai mortale decât cele de dinainte. Iată hărțile celor de la Deep State. Să vedem dacă au reușit să se actualizeze pe data de 24. Din păcate încă nu avem actualizări pe 24, doar pe 23, așa că unele dintre informațiile de aici nu vor pușca cu informațiile de pe Institutul pentru Studiul Războiului, care au deja pe data de 24 hărțile. Vedem că nu s-au întâmplat modificări semnificative în partea de sud, decât la nord de Pokrovsk. Vedem aceste două zone în care rușii au avansat odată în această zonă undeva la 4 km pătrați, iar mai la nord este un teritoriu tot așa de 3-4 km pătrați. Deci undeva la 7-8 km pătrați pe care rușii au reușit să îl ocupe în această direcție. Dar dacă ne uităm la hărțile mai la nord, în zona Dobropilea, la nord de Pokrovsk, vedem că, într-adevăr, se confirmă că ucrainenii au reușit să ocupe, să recucerească Cucerov Yarul în această zonă, care este o veste foarte, foarte bună. În regiunea în zona Ceasoviar, așa cum se vede și nici în Lăman, în direcția Lăman, rușii n-au reușit să intensifice atacurile și să creeze o breșă, iar mai la nord, în Vovchansk și în zona Sumă, de asemenea, nu există modificări ale fronturilor. Astfel că trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 24 octombrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Forțele rusești continuă să avanseze în centru și vestul Pokrovskului, deși conturul exact al liniei frontului în și în jurul orașului rămân încă neclare. Așa cum vă spuneam, pe data de 23 sunt hărțile celor de la Deep State și informațiile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului sunt deja din data de 26, care ne și prezintă acest avans rusesc înspre Mirnograd, așa cum se poate vedea în această imagine Pokrovsk și Mirnograd. Și direcția Pokrovsk se vede aici mai bine, acest avans pe care rușii au reușit să îl facă în această zonă. Kremlinul își continuă efortul complex de război cognitiv menit să influențeze factorii de decizie din SUA în favoarea Rusiei, ca răspuns la recentele sancțiuni americane. Directorul general al Fondului Rusesc de Investiții și negociator cheie al Kremlinului, Kiril Dmitriev, a anunțat pe 24 octombrie că va călători în Statele Unite pentru a se întâlni cu oficiali ai administrației Trump.
Banca Centrală a Rusiei a redus rata dobânzii cheie pentru a patra oară în iunie 2025, probabil în încercarea de a crește capitalul disponibil pentru baza industrială de apărare a Rusiei și de a menține fațada de stabilitate economică, aparența de stabilitate economică internă pe fundalul noilor sancțiuni americane și al cheltuielilor continue nesustenabile din timpul războiului. Kremlinul continuă să facă presiune asupra Băncii Centrale a Rusiei să urmeze politici economice care vor exacerba probabil instabilitatea economică a Rusiei. Doamne ajută! Forțele ruse au lansat recent o serie de atacuri cu rază lungă de acțiune cu bombe planoare modificate împotriva orașelor ucrainene, îmbunătățite aceste bombe, subliniind nevoile urgente ale Ucrainei de sisteme de apărare aeriană cu rază lungă de acțiune. Și vedem această hartă care ne prezintă locațiile exacte unde au fost aceste lovituri rusești. Ministrul Apărării rusesc își mărește achizițiile de rachete balistice și de croazieră produse pe plan intern în ciuda sancțiunilor occidentale care vizează limitarea producției bazei industriale de apărare a Rusiei. Și aici este vorba și despre ajutorul pe care China îl dă Rusiei și așa cum am văzut în știri, vă prezint și vouă, Trump vrea să discute cu Xi Jinping despre agresiunea rusească împotriva Ucrainei. Despre ce oare vrea să discute? Vrea să discute și să-i pună în vedere că nu mai acceptă ca China să ajute Rusia pentru a continua acest război. Avioane rusești cu pilot au încălcat din nou spațiul aerian NATO pentru a doua oară pe 23 octombrie. Forțele armate lituaniene au raportat că încă un avion de vânătoare rusesc Su-30 și unul cisternă Il-78 au intrat în spațiul aerian lituanian ilegal pe 23 octombrie, iar NATO a ridicat două avioane Eurofighter spaniole, Eurofighter Typhoon, de la această bază lituaniană. Și vedem în această imagine cum rușii continuă să încalce, fără să fie doborâți, spațiul aerian al NATO. Ceea ce nu este ok pentru imaginea NATO. Oficialii din domeniul securității din Belarus sprijină eforturile rusești de război cognitiv împotriva Poloniei și Lituaniei. Forțele ucrainene au înaintat lângă Kupiansk și Liman, iar forțele rusești au avansat în apropiere de Veliki Burluk, Siversk, Pokrovsk, Novopavlivka și Veliko-Mihailivka. La final vă prezint hărțile institutului și începem cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Harkiv, Veliki Burluk, Lugansk, Kupiansk, Liman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Drujivka, Novopavlivka, estul Dniepropetrovskului, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!